În trecut, probabil că am observat diferite simboluri care nu doar că par similare, dar pe care le asociem cu un anumit eveniment istoric. Exemplele sunt numeroase, însă probabil că mai puțin cunoscută este povestea aflată în spatele acestor simboluri. Deși ajungem să asociem unele imagini atât de mult cu o anumită idee, originile simbolului respectiv pot fi neobișnuit de surprinzătoare. Svastica. Odată cu secolul al XX-lea, svastica a devenit un simbol reprezentat pentru ură. Acesta a fost adaptat ca emblema partidului nazist, însă originile sale nu ar fi putut fi mai diferite. Svastica a servit în calitate de simbol sfânt în Asia timp de milenii întregi, unde încă își menține semnificația spirituală inclusiv azi, în ciuda asocierii inevitabile făcute în Occident. Pentru budiști, svastica reprezintă urmele pașilor lui Buddha, în timp ce hindușii au două reprezentări pentru simbol. Svastica din dreapta este văzută ca un semn al lui Surya, soarele și al norocului, în timp ce versiunea din stânga este un simbol al nopții și al zeiței Kali. Totuși, svastica nu poate fi găsită doar în Asia. În schimb, simbolul a fost folosit de mai multe culturi din nordul Africii, precum și în civilizațiile Maya, Aztecă și Cuna din America de Sud și Centrală. A fost adoptat și de numeroase grupuri ale primelor națiuni din America de Nord, inclusiv Hopi, Navajo și Passamaquoddy. Însă poate fi văzut și prin toată Europa folosit de celtici, greci și romani. De fapt, primul exemplu cunoscut de pe teritoriul Europei datează de aproximativ 15.000 de ani. În anii 1870 au fost descoperite peste 1800 de reprezentări ale simbolului în Hisar, Turcia, ceea ce i-a oferit o nouă asociere cu norocul și succesul până la începutul secolului al XX-lea. În această perioadă, simbolul a devenit favorizat de naționaliștii germani până când Adolf Hitler a decis să-l folosească ca reprezentativ pentru mișcarea nazistă încă în plină dezvoltare. Pentagrama. Este o stea obișnuită cu 5 colțuri, asociată în vremurile moderne cu ocultismul. Simbolul a fost văzut pentru prima dată în reprezentări datând din 3000 înainte de Hristos, descoperite în Mesopotamia. În epoca babiloniană, alte 5 puncte din stele erau menite să reprezinte planetele Jupiter, Mercur, Marte, Saturn și Venus, iar în cultura greacă antică, pentagrama reprezenta raportul de aur care simboliza perfecțiunea. Evreii au folosit simbol pentru a descrie adevărul și cele 5 cărți ale Pentateuhului, iar în creștinism, cele 5 puncte reprezentau rănile primite de Hristos în timpul răstignirii sale. Pentagrama inversată este simbolul folosit pentru satanism, uneori reprezentat cu capul de capră al lui Baphomet, care provine din biserica lui Satana. Yin și Yang reprezintă dualitatea, principiul conform căruia toate lucrurile există ca opuse, inseparabile și contradictorii. Exemple notabile ar fi femeie-bărbat, întuneric-lumină, nord-sud sau bătrân-tânăr. Deși sunt fundamental opuse, aceste perechi nu doar că se atrag, dar se completează reciproc. Yin e reprezentativ pentru segmentul negru, în timp ce Yang e segmentul alb. În mitologia chineză, Yin și Yang s-au născut din haos atunci când universul a fost creat pentru prima dată, iar în timpul creației, atingerea echilibrului lor în oul cosmic a permis nașterea lui Pangu, primul om, dar și a primilor zei, Fuxi, Nuva și Shenong. În timpul dinastiei Zhu, între 1050 și 771 înainte de Hristos, conceptele de Yin și Yang s-au răspândit mai larg și au început să fie asociate cu idei filozofice. Filozofi precum Confucius și Lao Tzu au început să încorporeze principiile Yin și Yang în învățăturile lor, devenind în special o parte importantă a taoismului, devenind un simbol adesea văzut pe templele, robele și arzătoarele de tămâie taoiste. Cu toate acestea, nu este clar care e originea simbolului Yin și Yang, însă până în jurul anului 1000 după Hristos deja era utilizat când a fost popularizat de către filozoful dinastiei Song Zhu Duni. Steaua și semiluna. Astăzi, steaua și semiluna sunt folosite ca simbol național pentru mai multe țări, inclusiv Turcia, Algeria, Tunisia, Pakistan sau Malaezia. Folosirea sa în moschei și minarete a dus la asocierea sa cu islamul, iar simbolul a câștigat notorietate după ce a fost adoptat de Imperiul Otoman după 1757. Originile stelei și semilunii provin din Mesopotamia. În mitologia lor, semiluna a fost asociată cu zeul lunii, Sin, iar steaua cu zeița Ishtar, reprezentativă pentru Venus. Cu toate astea, simbolul în forma sa actuală a fost probabil dezvoltat în colonia greacă din Bizanț în jurul anului 300 înainte de Hristos. În acest context a reprezentat luna și zeițele Luna și Diana, steaua fiind de asemenea asociată cu Venus. Bluetooth. Dată fiind popularitatea telefoanelor smart în zilele noastre, simbolul Bluetooth e probabil unul din cele mai cunoscute ale secolului 21. Totuși, deși e utilizat pentru o invenție modernă, simbolul a fost inspirat din vechile rune vikinge. Pictograma a fost creată de Jim Kardach, care a citit un roman istoric viking în timp ce dezvolta tehnologia wireless Bluetooth. Povestea îl prezenta pe Harald Grimson, un rege care a condus peste triburile din Danemarca și Norvegia în timpul epocii vikingilor. Poreclit, Harald Bluetooth
Kardach a considerat că eforturile sale de a uni triburile vikinge e similar cu conectivitatea pe care își dorea să o ofere prin noua sa tehnologie. Logo-ul Bluetooth, rezultat, combină figurile runice ale lui H și B. Ochiul lui Horus. Unul din cele mai faimoase simboluri din mitologia egipteană este ochiul lui Horus înfățișat ca un ochi stilizat, cu o lacrimă lungă și o altă linie lungă, care se termină într-un curlicul. Așa cum reiese și din lume, simbolul e asociat cu zeul Horus, un zeu reprezentativ pentru mai multe lucruri, printre care se numără inclusiv cerul, vindecarea, regenerarea, sacrificiul, protecția și întregul. Datorită importanței sale simbolice, ochiul lui Horus a fost adesea sculptat în bijuterii și amulete pentru a asigura protecția și sănătatea continuă a purtătorului, dar și pentru a le aduce înțelepciune și prosperitate. De asemenea, ochiul lui Horus e format din 6 piese diferite, fiecare dintre acestea reprezentând un simț diferit, anume văzul, mirosul, auzul, gustul, atingerea și gândirea. Nu doar atât, însă fiecare secțiune a sa corespunde cu o valoare ale fracțiilor 1x2, 1x4, 1x8, 1x16, 1x32 și 1x64, care atunci când sunt adunate împreună nu fac un întreg, ci 63x64. Potrivit egiptenilor antici, fracția 1x64 rămasă reprezintă magia și indică faptul că nimic din lume nu e perfect. Soarele negru. Svastica e cel mai recunoscut simbol nazist, însă nu e nici pe departe singurul. Un alt simbol spiritual preluat de naziști este soarele negru, care a fost asociat cu cel de-al treilea Reich încă din anii 1930. Configurația specifică folosită de naziști a fost utilizată pentru prima dată la castelul Wevelsburg, în urma renovărilor făcute de către Heinrich Himmler. Designul special al naziștilor a fost o interpretare nouă și a diferitelor reprezentări antice ale simbolului roata soarelui. Acesta este compus din 12 rune Sig, recrearea lor a runei vikinge Sovilo, care trebuia să reprezinte victoria naziștilor. Configurația nazistă are mai multe asemănări și cu discursurile decorative merovingiene care datează din perioada medievală timpurie. Nu este clar dacă asocierea a fost intenționată, însă puterea și influența deținute de regii merovingieni în Germania pot fi aspecte pe care naziștii doreau să le imite. Roata soarelui e un simbol spiritual găsit în iconografia și arta religioasă a numeroaselor culturi preistorice din întreaga lume. În multe din aceste societăți, soarele a fost venerat ca un atotputernic și suprem păstrător al vieții. Se spune că simbolul invocă marile puteri cosmice ale soarelui pentru a binecuvânta lumea cu viață, fertilitate, prosperitate, abundență și pace. În mitologia nordică și germană, soarele negru poate fi legat de evenimentele apocaliptice asociate cu Ragnarok, mai exact cu momentul în care lupul Fenrir prinde și înghite soarele, provocând începutul unei noi ere. Semnul păcii. Uneori poate se spune că simbolul păcii are proveniențe satanice sau chiar naziste, însă în realitate acesta a fost proiectat de Gerald Holtom pentru campania britanică pentru dezarmare nucleară în 1958. De asemenea, Holtom a descris simbolul ca reprezentând disperarea, liniile centrale formând un om și mâinile sale întinse. Se spune că Holtom s-a gândit inițial să folosească o cruce creștină, însă nu a fost satisfăcut de asocierea acesteia cu cruciadele, motiv pentru care a ales ceva ce ar putea fi considerat mai universal. Crucea. Creștinismul e religia dominantă a lumii, motiv pentru care crucea e probabil cel mai cunoscut simbol de pe planetă. În creștinism, crucificarea a fost modalitatea prin care Hristos a fost executat, însă azi reprezintă credința, speranța și viața veșnică. Cu toate acestea, crucea ca și simbol a fost folosită cu mult timp înainte de apariția creștinismului. Se crede că aceasta a provenit în Babilon înainte de a fi răspândită în locații precum Siria, Egipt, Grecia, India și America Latină. Crucea precreștină a existat în principal sub două forme, crucea tau și crucea în forma svastică. Crucea tau a fost folosită inițial printre păgâni și adoptată ulterior de creștinii din Egipt, unde utilizarea sa a devenit comună. Folosirea ei ca simbol creștin a devenit cu adevărat popular după vremea lui Constantin, 3 secole după nașterea lui Hristos, fiind împăratul care a legalizat și încurajat religia creștină. Trichetra, numită și nodul Trinității, e alcătuită din 3 ovale ascuțite care se intersectează. Simbolul datează din anul 500 înainte de Hristos, folosit de celți pentru a simboliza tripla zeiță. De asemenea, simbolul e utilizat pentru a reprezenta elementele aerului, apei și pământului, care creează un cerc infinit de viață, moarte și renaștere. Simbolul a fost apoi adoptat de creștinii din Irlanda pentru a reprezenta Sfânta Treime. Ochiul Providenței. Sau ochiul atotvăzător e un simbol care a devenit popular printre conspiraționiști, multe persoane considerându-l emblematic pentru organizații secrete precum Illuminati sau chiar pentru diavol. Totuși, acest ochi a fost inițial un simbol al providenței divine și al omniștienței, o reamintire că ochii lui Dumnezeu sunt mereu vigilenți.
Cele trei laturi ale piramidei reprezintă Sfânta Treime, iar lumina indică slavă divină. În afară de creștinism, ochiul providenței poate fi găsit și în alte religii, cum ar fi budism, care se referă la simbol ca ochiul lumii, sau în caodaism, în care se crede că ochiul e imaginea lui Dumnezeu. De asemenea, ochiul providenței e simbolul care se poate găsi pe dolarul american. Acesta a fost episodul nostru. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați la Doza de Istorie pentru mai multe videoclipuri interesante. Aveți în descriere link-uri către Instagram și Patreon, dar și către celelalte canale ale noastre. O zi superbă vă doresc!